Bună ziua, România! Salutări ție, celui ce urmărește acest filmuleț din orice colț al lumii nu ai fi. Vreau să te invit astăzi să facem o călătorie virtuală prin minunatele locuri turistice ale României. Doar cât de frumoasă poate fi o călătorie dacă este ecologică și dacă nu dăunează în niciun mod sau altul naturii și mediului care te înconjoară. Ba mai mult, îți propun să analizăm împreună top 5 obiective turistice ecologice din România. În acest filmuleț vei descoperi Eco-România, ecoturism și ecodestinații. Locul numărul 5. Colinele Transilvaniei. Colinele Transilvaniei te cheamă să descoperi coline verzi, cu mozaicuri de culturi agricole, pajiști, păduri și biserici fortificate la fiecare pas. Toate la un loc fac parte din decorul unei veritabile cărți de povești. Ia aminte, ia un pas lejer să asculți sufletul locului și să inspiri parfumurile naturii. Ești înconjurat de minuni. Biodiversitatea și stilul de viață tradițional sunt rezultatul a secole de dezvoltare în deplină armonie cu natura, creând un sentiment unic al acestui loc, de echilibru și liniște. Locul cu numărul 4. Delta Dunării. Delta Dunării are un farmec aparte, legănat, te primește pe canale străjuite de stuf, papură și rogoz, presărate pe alocuri de salci și pitice. Pe lângă mlaștini, adevărate labirinturi greu de străbătut, te duce ușor în inima ei. Pământul, care se naște mereu tânăr, mereu în schimbare, este un loc magic, unde se sărbătorește viața în orice colțișor. Te va însoți mereu cu bucurie alaiul de păsări, sutele de specii, milioane de păsări venite aici pentru cuibărire din îndepărtarea colțurilor terei. Niciunde altundeva în Europa nu te va surprinde cu un asemenea tablou precum cel al coloniilor în perioada de migrație, pelicanul comun sau crez, codalbul sau faimoasa gâscă cu gât roșu. Locul cu numărul 3. Ținutul Zimbrului. Ținutul Zimbrului este o zonă care adăpostește o moștenire spirituală și naturală fără preț. Meleaguri pline de har divin, aflate la granița dintre realitate și basm. Repartiția Zimbrului în libertate, după ani de eforturi, este chiar o poveste întrupată. Specificul zonei este dat de împletirea frumuseților naturale cu valorile culturale și spirituale. Locul cu numărul 2. Eco Maramureș. În destinația ecoturistică Eco Maramureș este simplu să vezi îndeaproape viața maramureșenilor. Te primesc în comunitatea lor, te pun la masă, te sfătuiesc și îți povestesc liber despre cutumele lor. Peisajele mozaic cu pășuni alpine, finețe, zăvoaie, pârâie, livezi și păduri seculare se aliniază armonios pe lângă zonele sălbatice care sunt adăpost pentru ursul brun, râs, porci mistreți sau lupi. Și în sfârșit am ajuns locul cu numărul 1, Pădurea Craiului. În munții Pădurea Craiului te întâmpină de la primele incursiuni spectaculoase defileuri ale Crișului Repede, apoi te invită până la culmile Domoale, ce coboară spre depresiunea Beiușului. Ai ajuns într-un adevărat paradis natural, atât la suprafață cât și în subteran. Păduri întinse, pajiști pline cu flori, văi înguste și abrupte, toate îți arată calea spre lumi subterane de o inegalabilă frumusețe. Peșterile Pădurii Craiului ascund urme de viață umană ce datează din cele mai vechi timpuri. Deasupra, vechi biserici de lemn, mor de apă, gospodării tradiționale completează fericit acest peisaj idilic. Și pentru plăcerile de după plimbare, pălincă, plăcintele cu brânză, smântână, usturoi sau mărar, coapte după rețetele locale, plus excepționala dulceață de ardei iuți, întregesc oferta de nerefuzat a acestor locuri. Călătorie plăcută!